Hei, salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta facem Mario Overwatch, după cum bine v-am obișnuit. De fiecare dată eu îl mai făceam așa singur, dar de data aceasta l-am prins și pe bujorul ăsta și am zis, hai să facem una, știi? Aici cu bujora. Bujora spectacol. Bă, dacă vă plac episoadele de CSGO Overwatch, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și să intrați pe serverul nostru de Discord. E chiar acolo primul link din descriere. Și hai să-i dăm bătaie să vedem ce face suspectul. Bă, să știu și juca, adică așteaptă să, cum ar veni să dea flash-urile și să intre, adică nu intre ca bolonză. Ăștia oricum cred că ceva rang mai mare. Acum are info de la lui că e bomba pe B. Până acum nu pare nimica, suspectul curat ca lacrima. Ca tine, unde curat. Grenada a fost că... Grenada a fost că vine de femei. Nu e o săritinta? Aia zic că... Cum o să ai ții că ne jucăm Valorant? Ia... Are ținta. Până acum n-a făcut nimic. Are un scor 12 cu 5 cu 13. Băi, scor... cât de cât. Că nu... Nici rău, dar nici... Chiar, mamă... Bă, asta ce face asta, zic? Mi s-a părut că eu sărit un pic glonțul acolo, să dăm un pic mai în față, așa. Ui, vezi, parcă le știu un pic așa. Vedeți, parcă ai văzut? Bă, adică, într-un fel, cred că nu a vrut el, știi, să facă, că după zice că e prea evident. Ei cred. Da, cred. Băi, eu până acum nu o să dai nimica. Uite, uite, te vezi? N-ai de unde să știi, uite. Și acum să... Pare că se uită pe mid. Pare eu fac cu tine. Ia uite, stai așa un pic. Ba nu. Bă, stai aici. Deci el nu înțeleg ce verifică, vezi? Bomba e acolo pe mid, dar el verifică. Eu cred că are un wall, bă. Adică un wall sau radar. Cred că un wall sau un radar. Nu știu exact. Da, una din ele, că... Nu. Și o să vedeți că în Overwatch-ul de ieri, cum ar veni, că nici nu mai știu cum o să le postez, ești nebun. În Overwatch-ul de ieri am dat un de ăsta, am dat de un codat la care am dat noi report de wall, știi, nu? Ăla care zis tu că nu are și a fost bun. A fost bun ăla. Yeah, că am intrat pe chestia asta, a fost bun. O să și-a luat bani. Cam așa decurge treaba cu asta de la CSGO, știi? Vedem dacă... Unii cred că dacă ai dat un report de wall, sigur își ia bani, știi? Nu e chiar așa că ăla se uită după câte reporturi, știi? De exemplu, dacă, să zicem, 100 de oameni se uită la Overwatch și 90 dintre oameni dau toți AIM, wall și bunny hop. E clar că ăla are cod, știi? Dar dacă se uită pe acolo și vede că numai vreo 10 oameni dau de wall, să mai uită și ei, știi, la videoclip. După de ce? Hai să vedem ce face asta. Să mai vedem și noi, poate ceva faze suspecte de wall. Bă, aici nu a fost nimica. Bă, are și skin.
Hai că mai așteptăm. Băieții vin toți pe lung, dar degeaba că bomba nu au, bomba sunt în bază, ești nebun. Bomba au rămas acolo în bază. Aim nu are. Dăm cu 2x. Bă, scorul e 9 la 14, adică ăia de la Teroca îmi pierd. Nu știu, mă pare dubios, știi? Uite, vezi? El acum asta să uită lung, de lung. Și îl bate din spate. Și uneori joacă, zici că are wall, dar... Bă. Stai mă, să mă uit atent. Bă, nu sări ținta, că am dat și încet să te uiți acolo să... Nu sare. Dovezi insuficiente. Bă, na, nici de wall nu știu. Bă, hai să-i dăm și de wall. Îi dăm și la ăsta, că... Și Griffin nu a făcut. Hai că ne vedem cu următorul suspect, că deja ăsta ne dă bătăi de cap. Și suntem aici pe Miraj cu suspectul nostru. Bă, se uite direct în jos. Are 54 de kill-uri, ești nebun la cap. Bă, Andrei, ești cu mine? Eu. Are 54 de kill, 56, 58 de kill, 59 de kill-uri are ăsta, bă. Bă, stai să-i dau cu 4x. Bă, ți ne uităm numai așa, adică... Îi dă numai cu 4x, că... Nu mai are rost. 60 de bobițe are omul. Ai de viața mea. Bă, să-i dăm un pic pe 4x, să-i dăm... Da, asta așa. Să văd câte kill-uri face la final. Să văd câte kill-uri face, numai așa. La vreau numai să mă uit. Ai de viața mea care 65 de fraguri. Bă, stai că am oprit un pic meciul, uite-te. Uite-te. 133 scor, 11 MVP-uri. Mâncava-și gura voastră. Și ăla de la ei cred că are mare cod, ești nebun? Hai să-i dau în față. Să-i dau acolo frumos. Hai să văd. Oh. Bă, în continuare. Bă, ești nebun. Bă, nu știu cum să fac un screenshot, bă. Bă, 71 de kill-uri. Hai să-i dau așa cu 4x. Că acum... 76. Bă, ești nebun. Cum dracu mă să faci atâția kill-uri, mă? 76 de kill-uri. Aim, wall, bunny hop, griffin, nu știu. Băieții, 76 de kill, nu mare rost, sunteți nebun la cap. E ne-o zăpăci suspect. Hai că ne vedem cu următorul. Ei, băieții, am ajuns aici frumos cu suspectul pe cash. Bă, n-am mai văzut că Overwatch pe cash de o grămadă de timp. Cred că extrem de mult timp. E extrem de mult, John. Tot ce sper să nu aibă cod. Ba, nu, până acum nu. Nu. Mie nu mi se pare. Bine, oricum dacă își cumpără armă, ceva gen AK sau de-astea, imediat să vedeai cu Deagle. Mergem la cap. Ui, vezi, n-are nimic. Adică, uite-te la tras. Asta cred că e tot unde l-a curat. Hai să vedem acum pe AK-ul ăsta forță. Cum merg gloanțele. Să vedem. Hai că da, ne l-am apucat. Dăm în față frumos, bă, dar nimica, nu.
Nu faci o fază suspectă, ceva. Ia nu destul. Ui, vezi? Da. Dar nu știu ce să zic, că doar pe ăla îl știa, că trăgea în el. Adică până o da smoke-ul, chiar un hit îi mai trebuia. Mai nu știu ce să zic, dar nu cred că are. Acum să fim și atenți și de wall, adică, da. Să fim atenți de wall-ul ăla blană. Na, și-l bate, adică, bă, ăsta, dacă stilul ăla așa n-a blade, bă, nu faci un kill, mă. Joacă stilul ăla așa n-a blade, de nu faci un kill. Aici au avut ținta pe cap și tănul l-a omorât, ui. În sfârșit. Era timpul, ești nebun. Hai să vedem, merge pe ea frumos. Hai să vedem. Bă, nu știu că nu m-am uitat să văd dacă are aim. Bă, parcă acum... Bă, dar sunt unele faze la care, bă, ori are noroc că merge glonțul bine, ori nu știu, ești nebun. Bă, nu știu. Uitați cu zi pare. Uite și-l omoară, na. Când au castrat de pe ce direct mică. Bă, nu știu, eu zic că nu are, bă. O dai de aici și după aia să vede dacă are, că nu-ți Nu, dă la aia. nu, eu zic că nu are, că... Bă, se vedea la mai multe faze dacă avea aim, adică ăsta a avut o fază sau... A avut o fază sau două, mă, numai. Mi s-a părut, știi, adică ceva gen... Glonțele pe acá mai merg ciung, că nu merg perfect de fiecare dată, dar știi? Na, asta e. Bă, eu nu-i dau de aim, deci aim... Wall nu a avut, Bunny Hop sau ceva de-astea nu a avut, Griffing nu a făcut. Băieții, cam asta a fost și cu episodul ăsta de Overwatch. Dacă vă plac episoadele astea, apăsați pe butonul de like, subscribe și intrați pe serverul nostru de Discord, este acolo în descriere frumos. Și v-am pupat pe toți aici. Bye bye!